Bună ziua, dragilor! Sunt Cristina, sunt psiholog și vă spun bine ați venit pe canalul meu de YouTube Povești pentru copii, poveștile Cristinei. Vreau să menționez încă de la început că pe fundal se vor auzi vocile unor copii. Asta este. Așa cum v-am promis, vă voi citi glosarul de cuvinte din povestea Soacra cu 3 nurori de Ion Creangă. Blajin, blând. A blești, a articula greu un cuvânt. Blid, vas folosit pentru mâncare. A buci, a plânge. Boghet, moțat frumos și mare. Buc, fire scurte rămase după pieptănarea cânepii. A da busta înseamnă a da buzna, a intra pe nepregătite. Bute, butoi. Caier, lână dărăcită pusă în furca de tors. Cariu, insectă din ordinul coleopterelor, care trăiește în lemn și îl roade. Cărăuș, căruțaș, cel care transportă diferite materiale cu căruța. A cârti, a se opune, a-și exprima nemulțumirea. A chefălui, a chefui, a benchetui. Chită, legătură, snop. A chiti, aici, a alege. Ciolan, os. Ciumă, boală epidemică foarte contagioasă, caracterizată prin umflături pe piele și umflarea ganglionilor. A secodi, a sta la îndoială, a șovăi. Cofăel, vas de mici dimensiuni cu un singur fund și cu toartă, făcut din doage de brad și folosit pentru a se ține lichide. Colțar, piesă de mobilier în bucătăria țărănească cu 3 laturi care se așeza în colțul camerei. Comând, ospăț pentru pomenirea morților. Cramă, pivniță cu rol de depozit de vinuri. Diată, aici, testament. Dinerlie, baniță. A doborâ, a dărâma. A dobzăla, a bate tare, a snupi în bătaie. A dogi, a strica. A se dumeri, a-și da seama, a înțelege. Enachi, moș ene. Fuior, mănuchi de cânepă, in, lână. Furcă, băț terminat cu 2 craci pe care se anină cânepa, inul, lână atunci când sunt toarse. Fus, unealtă de lemn pe care se înfășoară firul pe măsură ce este tors, având forma unui bețișor rotund, lung și subțire, îngroșat la mijloc. Gâlceavă, ceartă, gârlici, încăpere strâmtă care formează intrarea într-o pivniță. A ghigosi, a bate zdravăn cu pumnii. Ghiont, lovitură ușoară prin care se face semn cuiva. A horăi, a sforăi. A huzuri, a trăi în belșug. Lele, ființe imaginare, zâne cu puteri nefaste. Iști, acești. A îmbăla, a muia cu salivă. Încrucișată, aici, sașie cu ochii privind cruciș. Lăfăit, întins în voie, lăbărțat. A se lehămetisi, a se plictisi. Mâhnit, supărat, a migăi, a migăli. Moare, felul de a fi al unui om supărăcios și manifestările lui. Nadolean, că, despre găini, din soi originar din Anatolia. Năsălie, targă, pat pe care se așează mortul pentru a fi dus la biserică sau la cimitir. Nici laie, nici bălaie, nici una, nici alta. A nu zice nici cârc, a nu se împotrivi. Oboroc, vas de formă cilindrică, larg la gură, făcut din scoarță de tei, servind ca unitate de măsură pentru păstrarea cerealelor sau transportul acestora. Odor, aici cu sensul de prețios. O leacă, puțin. Opaiț, lampă mică, primitive, care luminează cu ajutorul unui fitil introdus într-un recipient umplut cu seu, untură sau ulei. A o rândui, a rândui, a pune în ordine. Paraua din mâna mortului, banul care se pune în mâna mortului și cu care se spune că acesta îl plătește pe luntrașul care îl trece apa în lumea de dincolo. Părăluțe, bani. Păsat, porumb sau mei. Măcinat, mare. Pârpâlit, fript sau prăjit în pripă. Pejoratic sau în para focului. Plachie, mâncare de pește făcută cu multă ceapă și cu unt de lemn, rumenită la cuptor. Poamă, aici strugure. Pojijie, avere. A priveghea, a supraveghea. A probozi, a mustra aspru, a dojeni. Răposat, decedat, mort. Răzeșie, pământ proprietatea unui răzeș, țăran liber în Moldova.
A răzleți, a împrăștia, a îndepărta. Resteie, cele două bare în formă de cui făcute din lemn sau fier, cu care se închid laturile jugului pentru a reține grumazul animalului. A risipi, aici a irosi, a prăpădi, a distruge. Robace, harnic, spuind, spunând, stâlcit, zdrobit, strivit, schilodit. Stârlici, pată de culoare roșie, apoi vânătă, care apare pe pielea oamenilor grav bolnavi înainte de moarte. A struji, a curăța pene, ramuri, știuleți de porumb, etc. De părțile nefolositoare, smulgându-le și îndepărtându-le. Suhat, pășune, islaz, imaș. Șagă, glumă. A șovăi, a sta la îndoială. Știubei, vas confecționat dintr-un trunchi gros de copac. Șugubață, glumeață. A tălmăci, a explica. A tecni, a prii, a-i face bine. Toiag, aici lumânare care se așează în mâna, pe pieptul sau la capul mortului. Tort, cantitate de fire toarse. Troiță, aici grup format din 3 oameni. Unghiu, aici în colțul casei. Vargă, nu ea, a zvârli, a arunca. Mulțumesc!